În noapte în Madagascar și întreaga junglă face nani. Sunt liniștii hipopotamii sub raza lunii de creștări. Astăzi la Starea de Spirit am încercat să aflăm părerea oamenilor cu privire la declarația lui Klaus Iohannis, cum că își dorește un guvern liberal la Palatul Victoria. Astfel se pare că buna înțelegere dintre premier și președintele țării va fi dată uitării, iar lupta de clasă se pare că se reaprinde, baionetele politice fiind acum scoase la înaintare. Ce părere au cei întrebați? Este oportună schimbarea conducerii guvernului? Am încercat să aflăm la Starea de Spirit. Președintele Klaus Iohannis își dorește un guvern PNL. Ce părere aveți? Mă bucur pentru dorința dânsului, problema este să-l stabilească, să-l vedem care e. Că dacă ajung în guvern, toți aia care au mai fost, nu m-ar bucura chiar atât de mult. Ar fi eficientă o guvernare PNL? În mod cert, da, având în vedere prevederile din strategia politică a PNL-ului, problema este să le aplice. Pentru că ei au mai fost la guvernare, le-au propagat în perioada campaniei electorale și au cam uitat de ele după aia. De o parte, nu de toate. Despre actuala guvernare, ce părere aveți? Sincer, vreau să vă spun că personal mi se pare mai bună decât care a fost. Problema este că nu stabilește niște direcții prioritare și să acționeze în acest fel. Economia nu pot să o tratez în toate direcțiile. Comparativ cu cealaltă, personal mi se pare mai bună. Problema e că nu stabilește niște priorități și are în continuare oameni care nu stăpânesc problemele. Adică aviatorii numai avioane pot să conducă. Președintele Klaus Iohannis își dorește un guvern PNL. Ce părere aveți? Într-un fel e lucru normal, dacă a câștigat reprezentantul Partidului Național Liberal, normal că vrea să lucreze cu ei. S-ar înțelege mai bine, credeți, decât cu cei de la PSD, cu guvernul Ponta. Rămâne de văzut. Aia. Credeți că ar fi capabil să guverneze, ar fi eficient un guvern PNL? Poate da, că am mai făcut și ei parte din anumite guverne și de știu care este procedura guvernării, deci n-ar fi chiar novici. Deci, da. Despre actuala guvernare, ce părere aveți? Eu zic că e bună. E bună. Părerea bună, da. Ce părere aveți despre cum și-a început Iohannis mandatul? A trecut o lună? Într-o lună, el chiar a fost novice, alții au mai avut experiență. Dumnealui a fost primar, n-a avut așa o experiență din asta extraordinară. Da? Cu timpul va căpăta și experiență și sperăm că va fi din ce în ce mai bine. Președintele Klaus Iohannis își dorește un guvern PNL. Ce părere aveți? Păi e părerea lui și eu cred că face o părere foarte bună. Face bine. Tot zice că e un președinte bun. E mai bun ca oricum, ca Băsescu. Este mai bun. E mai bun, pentru că se cunoaște așa, cum vorbește, cum se poartă. Credeți că s-ar înțelege mai bine cu un guvern PNL decât cu actualul guvern PSD? Nu mă pice la politică. Nu vă pice la politică. Mă întreba de altceva, nu de politică. Dar despre guvernarea actuală, ce părere aveți? Că trebuie să aveți o părere. Eu zic că ar fi și Ponta a fost băia ca lumea, pentru că am mărit și pensiile, am dat străinile înapoi la oameni. Deci e ceva, a făcut ceva pentru țară, pentru popor, pentru oameni. Acum, rămâne pentru președinte să face decizia. Cum vi se pare că s-a descurcat Iohannis în prima lună de președinte? Cum și-a început mandatul, după părerea dumneavoastră? Bine? Nu prea urmăresc la televizor știrile, dar după care știu eu, cred că bine. Așa zic, cred că bine.